Un recent raport al Consiliului Concurenței privind modul în care municipiile reședință de județ din țară gestionează sistemele de iluminat public dezvăluie informații incredibile. Cele mai multe dintre datele frapante din raport vizează sumele pe care le-au cheltuit primăriile respective pentru iluminatul festiv, capitol la care Consiliul a observat că multe orașe risipesc o adevărată avere pe beculețele și ghirlandele aprinse de sărbători. Mai precis, analiza a arătat că sumele alocate de fiecare municipiu pentru iluminatul festiv au fost destul de mari, chiar peste 50% din valoarea totală a contractelor anuale pentru serviciile de iluminat public. Potrivit raportului, în ultimii 3 ani și municipiul Buzău a tocat cu nonșalanță banii publici pe luminițele aprinse în oraș în perioada sărbătorilor de iarnă. De exemplu, în anul 2016, pe primele locuri în topul național al risipei cu iluminatul de sărbători s-au situat municipiul Galați cu 77% din suma totală anuală aferentă întregului serviciu de iluminat public în municipiu, adică 1,8 milioane de lei, urmat de Buzău cu 72% cu 946 de mii de lei. În anul 2017, municipiile Constanța și Ploiești au plătit aproximativ 87%, iar municipiile Buzău și Galați au plătit aproximativ 86%. În anul 2018, clasamentul este condus de Buzău cu 88% din suma plătită anual pentru iluminat public, adică 1,6 milioane lei, urmat de Constanța cu 87%, reprezentând 5,1 milioane lei. De ce aceste sume și procente sunt surprinzătoare? Pentru că municipiul Buzău, reședința județului Buzău, are o suprafață de numai 81,79 km pătrați și o populație de 134.457 locuitori, adică este un oraș mic în comparație cu alte capitale de județ din țară. În plus, în cei 3 ani, Buzăul nu s-a scăldat de sărbători într-o ferie de lumini care să justifice cheltuieli atât de mari. În prezent, iluminatul public din municipiul Buzău este încredințat societății General Stan Energo SRL, printr-un contract atribuit în 2018, durata contractului fiind de 9 luni. Potrivit raportului Consiliului Concurenței, General Stan Energo SRL, cu sediul în strada depozitului în comuna Mărăcineni, județul Buzău, a fost înființată în anul 1994 și este o societate cu capital integral privat, având ca domeniu de activitate principal lucrări de instalații electrice. Interesant este că firma care administrează în prezent sistemul de iluminat public din municipiul Buzău are 12 angajați, fiind societatea cu cei mai puțini angajați dintre toate firmele din țară care gestionează sisteme de iluminat public în municipiile reședință de județ din țară. Interesante sunt și sumele plătite de primăria Buzău în ultimii 3 ani pentru iluminat public, peste 1,31 milioane de lei în 2016, aproape 1,22 milioane lei în 2017 și peste 1,32 milioane de lei în 2018. Chiar dacă sumele nu par exagerat de mari, trebuie precizat că în toți cei 3 ani analizați de Consiliul Concurenței, municipiul Buzău a cheltuit mai mult pe iluminatul public decât Timișoara, municipiu incomparabil mai mare, cu o populație mai mult decât dublă. Bineînțeles, la aceste cheltuieli semnificative a contribuit risipa uriașă făcută de primăria Buzău cu iluminatul festiv. Este de ajuns să subliniem că pe iluminatul de sărbători, Buzăul a cheltuit în 2018 o sumă mai mare decât Brașovul, Sibiul, Iașul sau Timișoara. 5, 4, 3, 2, 1 și... Și s-a prins! Mai grav este poate că în cei 3 ani analizați de Consiliul Concurenței, municipiul Buzău nu a cheltuit niciun leu pentru investiții din suma plătită pentru serviciul de iluminat public. Cu alte cuvinte, s-a cheltuit în neștire bani pe beculețe și ghirlande de sărbători, dar nu s-a investit nici măcar un leu pentru modernizarea sistemului de iluminat public din oraș. Acest aspect i se imputa primarului Buzăului, Constantin Toma, și în luna februarie anului trecut, la adoptarea bugetului municipiului pe anul 2018 de către un reprezentant al unei asociații civice, Irinel Cârstea, în prezent președinte al USR Buzău.
La începutul discuției a spus că nu sunt bani pentru diverse investiții. Vă reamintesc că în programul de achiziții publice ați bugetat furnizarea prin închiriere, subliniez, închiriere și montare produse pentru iluminatul ornamental festiv în perioada sărbătorilor de an. Această sumă, 841.000, respectiv aproximativ 200.000 de euro, se pot folosi cu alte scopuri. Dar nu puteți să veniți la audiență. Nu, pentru că nu e vorba de audiență personală, e vorba de interesul nostru. Dar nu ține audiență personală. Păi, dar nu e o ședință de consiliu. Știu, dar vă adresați Consiliul Local. De la Consiliul Local, nu am voie să ce am mai văzut Consiliul Local? O soluție pentru a stopa uriașa risipă cu iluminatul public ar fi înlocuirea actualelor corpuri de iluminat clasice cu unele pe LED, tehnologie care aduce nu doar o economie de 40% a cheltuielilor cu iluminatul public, ci și o reducere semnificativă a emisiilor de gaze cu efect de seră, directivă impusă de Uniunea Europeană și care trebuie pusă în practică cât mai curând și la Buzău. Cum pot fi înlocuite actualele corpuri de iluminat stradal cu unele pe LED, fie prin reducerea risipei uriașe cu iluminatul festiv, fie prin implementarea unui proiect cu fonduri europene, prin programul operațional regional, care are un capitol special dedicat creșterii eficienței energetice în clădirile rezidențiale, clădirile publice și sistemele de iluminat public, îndeosebi a celor care înregistrează consumuri energetice mari. Într-adevăr, Primăria Buzău are realizat încă din 2017 un studiu de fezabilitate privind reabilitarea, modernizarea și extinderea sistemului de iluminat public din municipiu, prin care se dorește implementarea unui sistem de iluminat cu LED, însă acesta se află și acum în stand-by. Responsabilii administrației locale au promis că vor demara încă din 2018 investiții graduale de înlocuire a corpurilor de iluminat cu LED-uri, însă lucrările nu au început nici acum. De asemenea, reprezentanții Primăriei Buzău au lansat încă din 2017 și ideea implementării unui proiect cu fonduri europene pentru modernizarea sistemului de iluminat public. Avem în vedere iluminatul cu LED-uri, bineînțeles că sunt mai multe proiecte, inclusiv pe fonduri europene, deci avem zona Primăverii, vorbesc strada Primăverii, dar nu numai tot grupul ăla de străzi de acolo, unde avem un proiect important chiar pe fonduri europene. Și vom introduce de la început un iluminat modern acolo. Dacă la Buzău promisiunile au rămas promisiuni, la Brăila tehnologia cu LED a fost implementată din 2017. De asemenea, la Constanța, corpurile de iluminat au fost înlocuite cu unele cu LED încă din 2015, printr-un proiect cu fonduri europene în valoare de 26 de milioane de lei. Am reușit să aplicăm și să semnăm acest contract de finanțare datorită unor economii din fondurile alocate municipiului Constanța ca și pol de creștere. Sperăm să terminăm până în 27 decembrie 2015. Dezinteresul Primăriei Buzău în chestiunea modernizării sistemului de iluminat public este de neînțeles, cu atât mai mult cu cât în multe cartiere ale orașului, Broșteni, Dorobanți, Mihai Viteazu, dar și pe alei sau în parcuri, sistemul de iluminat, vechi și depășit, prezintă dese defecțiuni, iar primăria este bombardată în permanență cu reclamații. Chiar și în centrul orașului, sistemul de iluminat public are mari probleme. În martie 2018, președintele unei asociații de locatari acuza Primăria Buzău că este total impasibilă la sesizările privind starea deplorabilă a stâlpilor de iluminat din oraș aflați pe domeniul public. În cartierul Unirii, chiar lângă o grădiniță, un stâlp electric stătea să cadă, iar câteva fire puteau electrocuta oricând copiii. Am cerut să vină aici la fața locului, cel puțin în zona asta, deși știu că este o situație generală în tot orașul, deci nu e doar aici un caz particular și atât, dar am vrut să vină neapărat pentru că nu mai putem să răbdăm o situație care poate fi oricând un adevărat pericol pentru copiii care sunt aici la grădinița de copii numărul 8, pentru locatarii din zonă. Am făcut toate astea, toate demersurile, dar din păcate primăria nu a reacționat în niciun fel.
Probleme cu iluminatul public și cu cheltuielile excesive pentru acest serviciu nu sunt doar în Buzău, ci și în municipiul Râmnicu-Sărat, unde unele cartiere de la marginea orașului, bariera Focșani și extindere bariera Focșani, nu beneficiază nici acum de o rețea electrică. Primăria din Râmnicu-Sărat intenționează totuși să implementeze în această vară un proiect cu fonduri elvețiene, în valoare de 1,3 milioane de euro, în urma căruia în oraș vor fi instalate 2700 de corpuri de iluminat cu LED. Proiectul se află în prezent în stadiul de evaluare, iar lucrările ar urma să fie demarate în iunie și finalizate în luna august. În proiectul finanțat din fonduri elvețiene, Primăria Râmnicu-Sărat va contribui cu 7% din valoarea totală a investiției. Avem ca și termen data de 31 august pentru instalarea echipamentelor pe stâlpii din municipiu. Este un proiect amplu, avem o comunicare foarte bună cu reprezentanții părții elvețiene din cadrul Ministerului Dezvoltării Regionale. Cert este că iluminatul public reprezintă un serviciu important furnizat de autoritățile locale, iar un iluminat de calitate este esențial pentru siguranța rutieră, siguranța și ambianța localităților. El asigură vizibilitate șoferilor, bicicliștilor și pietonilor, reducând astfel numărul de accidente rutiere. O diminuare semnificativă a risipei energetice nu poate fi însă realizată decât cu noile tehnologii de tip Smart City, iar implementarea unor sisteme de iluminat cu LED este un prim pas în modernizarea urbană. Pentru atingerea unui astfel de deziderat, trebuie însă ca edilii municipiilor să stopeze risipa uriașă cu care au fost obișnuiți în ultimii ani și să acceseze proiecte europene capabile să ofere confort și siguranță oamenilor.